Închipuieți o dimineață perfectă. Ieși din casă în grădina ta, iar aerul este plin de aroma merelor coapte, a perelor dulci și a cireșelor proaspete. Ai ales să cultivi pomi fructiferi pentru că îți dorești fructe proaspete și sănătoase chiar din grădina ta, dar cum îți dai seama care sunt cei potriviți pentru tine? În acest video vei descoperi cum să alegi soiurile ideale pentru climatul și solul din România, cele mai bune specii pentru diferite regiuni ale țării, sfaturi practice pentru plantare, îngrijire și prevenirea bolilor. Partea 1. Cum să îți alegi pomii fructiferi în funcție de zonă? România are un climat variat, cu zone deluroase, câmpii fertile și regiuni montane. Alegerea pomilor fructiferi trebuie să fie adaptată acestor condiții specifice. 1.1. Regiunea de câmpie, zonele joase, precum Câmpia Română și Dobrogea, sunt ideale pentru pomi precum caisul, soiuri recomandate, Goldrich, Comandor, Ceglet, piersicul, soiuri rezistente la secetă, Red Haven, South Haven, mărul, soiuri dulci și zemoase precum Golden Delicious sau Ida Red. De ce să alegi aceste soiuri? Câmpia oferă un sol bine drenat și un număr mare de zile cu soare, perfecte pentru coacerea acestor fructe. 1,2. Regiunea de deal. Zonele subcarpatice și dealurile Moldovei sunt excelente pentru pomi precum prunul, soiuri autohtone precum Stanley sau Anna Spătaru, mărul, soiuri rezistente la boli, Florina Jonathan, cireșul, Van, Stella, Regina. Aceste regiuni sunt cunoscute pentru solurile lor fertile și pentru variațiile de temperatură care contribuie la aroma intensă a fructelor. 1.3. Regiunea montană. Chiar dacă la munte condițiile sunt mai dificile, există pomi care se adaptează bine. Perele, soiuri rustice precum William sau Conference, mărul de munte, Renet de Canada, Papirovka. Prunul, pentru gemuri și țuică, tuleu gras este alegerea ideală. Climatul rece stimulează aciditatea naturală și dulceața fructelor. Partea 2. Soiuri autohtone versus importate 2.1. De ce să alegi soiuri românești? Soiurile autohtone au fost cultivate și adaptate de-a lungul secolelor la condițiile noastre climatice. Avantajele lor includ rezistență la boli comune, precum rapănul la măr sau monilioza la cireș, o productivitate stabilă și un gust autentic, unic. Exemple de soiuri autohtone: mărul, frumos de Voinești și auriu de Bistrița, prunul, gras ameliorat de Cluj, cireșul, boambe de Cotnari. 2.2. Soiurile importate și beneficiile lor. Soiurile importate pot aduce varietate și caracteristici noi, precum rezistență mai mare la transport, fructe mai mari și mai aspectuoase. Cele mai bune exemple includ Pink Lady la măr sau Bigarău burlat la cireș. Partea 3. Alegerea corectă în funcție de sol și spațiu. 3.1. Testarea solului. Întotdeauna testează solul grădinii tale înainte de a planta pomi. Principalii factori de luat în considerare. pH-ul solului. Majoritatea pomilor preferă un pH între 6 și 7. Drenajul. Un sol care reține prea multă apă poate duce la putrezirea rădăcinilor. Fertilizarea. Adaugă compost sau gunoi de grajd bine maturat pentru a crește fertilitatea solului. 3.2. Spațiul disponibil. Pomii fructiferi au nevoie de spațiu pentru a se dezvolta. Planifică astfel pomii pitici, ideali pentru grădini mici, cu o distanță de 2-3 metri între ei, pomii de talie medie, necesar de spațiu de 4-5 metri, pomii de talie mare, potriviți pentru livezi, cu distanțe de 6-8 metri. Partea 4. Sfaturi practice pentru plantare și îngrijire 4.1. Cum să plantezi corect? Alege locul potrivit, un spațiu bine luminat, cu sol bine drenat. Pregătește gropile. Adâncimea ideală este de 50 cm, iar diametrul de 45 cm. Protejează rădăcinile. Udă-le bine înainte de plantare și adaugă pământ fertilizat. Plantarea. Poziționează pomul astfel încât punctul de altoire să fie la 5 cm deasupra solului. 4.2. Îngrijirea pomilor fructiferi. Tăierea. Efectuează tăierii de formare și de rodire anual pentru a stimula creșterea. Udarea. În special în primii ani, pomii au nevoie de o udare constantă. Fertilizarea. Aplică îngrășăminte naturale primăvara și toamna. Partea 5. Prevenirea bolilor și dăunătorilor. 5.1. Cele mai frecvente boli. Rapănul la măr și păr previne cu soluții pe bază de cupru, monilioza la cireș și cais,
Elimină ramurile afectate și tratează cu fungicide specifice. Afidele. Folosește soluții pe bază de uleiuri horticole. 5.2. Prevenție naturală. Plantează flori precum lavanda sau galbenelele între pomi pentru a respinge dăunătorii. Folosește capcane adezive pentru insecte. Concluzie. O investiție în viitor. Alegerea pomilor fructiferi potriviți pentru grădina ta este o investiție în sănătate, frumusețe și gust autentic. Urmărește sfaturile noastre pentru a crea o grădină care să îți aducă bucurie și recolte bogate an de an. Încearcă, experimentează și bucură-te de rezultatele muncii tale. Nu uita să te abonezi pentru mai multe videoclipuri despre grădinărit și plantele care îmbogățesc viața noastră.